Deci aici locuiești tu. Da, aici locuiesc eu de, nici nu știu de cât, 2-3 ani. Tu ai câștigat bani din industria asta mondenă, practic în continuare din ce o să câștigi bani? Din mila Domnului Iisus Hristos. Fix de acolo îmi voi câștiga pâinea, că acum e pilda cu grijile și îngrijorările. Păi... Nu-ți face griji ce vei mânca mâine și cum te vei îmbrăca. Și mie mi se potrivește asta, de ce? Eu nici nu știu când mi-am luat casa asta. Acum 7 ani eram la cămin și acum am casă. Dumnezeu mi-a zis, nu-ți face griji de ce vei mânca mâine. La mine s-a împlinit. Oricum, la 27 de ani ai propria casă, e o realizare asta. Da. Bravo, felicitări! Hai să vedem cum ai în casă. E important să ai casa zidită pe stâncă, da? Aia e cea mai importantă casă. Toate vor arde, le vor lua molile pe sus. Tot asta am făcut-o tot eu, bine, tot eu. Eu am vopsit, alea, cineva m-a ajutat cu... Serios? Cu astea, cu panourile. Adică tu ți-ai făcut interiorul? Da. E foarte fain la tine aici. Da. Ia uite câte Biblii. 2 Biblii. Aici este poză de la botezul De la botezul meu. Ce ai simțit când ai intrat în apele botezului? Mai întâi de toate să înțeleagă lumea, botezul este mărturisirea păcatelor și mărturisirea ta în sufletul tău că Iisus Hristos este Mântuitorul tău. Un bebeluș, de-aia vreau să explic ce înseamnă că botezul s-a transformat într-o tradiție fără să atac pe nimeni. Dar un bebeluș este deja al lui Dumnezeu, că e neprihănit. El nu poate să mărturisească pe Iisus Hristos ca mântuitor. Noi avem nevoie, când avem discernământ și discernem binele de rău, avem nevoie să-L mărturisim pe Iisus Hristos în viața noastră. De asta și Domnul Hristos s-a botezat când era adult. Exact. Bine punctat asta. Să fie un exemplu. Și după a doua zi am simțit atâta curaj în Dumnezeu că mi-era rușine întâi. Am zis, mamă, vede lumea cu pocăiții, nu e cool. Lumea judecă, ia uite-l pe ăla ce ratat se duce la biserică, ia uite-l pe ăla ce... Sectanții, mă, și lumea hulește. Și cine hulește cel mai mult? Creștinii hulesc cel mai mult. Nu hulește un necredincios cât hulește un credincios. Și motivul pentru care mulți necredincioși nu vin la biserică e din cauza credincioșilor, că ei hulesc și au cea mai multă ură. Și un necredincios când vrea să cunoască iubirea adevărată și credința adevărată, când îl vede pe un credincios câtă ură are în suflet, zice, pe unde să mă duc la ăia? Ăia-s credincioși cu ura aia? Păi nu vreau să fiu ca ei. Bravo!